de deschidere oficială a aeroportului Tuzla, eveniment important pentru noi, pentru mediul de afaceri. Sigur, va fi un ajutor, un sprijin și o pârghie care va promova turismul în zona de litoral sud, Mangalia, litoral, tot ce înseamnă litoral. Foarte bine ce se întâmplă. Unul din proiectele importante de care noi, zona Mangaliei, avem nevoie.